Bună ziua, bine v-am găsit la De ce conducem. Bună ziua, domnule Aur. Bună ziua. Domnule Aur, vestita ordonanța 84, cu asta începem azi, a provocat un întreg scandal în spațiu public. Practic, anumiți șoferi vor putea fi lăsați fără permis dacă vor refuza să sufle în drug test, să li se facă acel drug test. Da, foarte complicată decizie, pentru că eu am punctul meu de vedere și punctul meu de vedere sună așa. Specialiștii noștri nu funcționează la capacitatea pe care sau la care ne-am dorit noi să funcționeze. Adică acest lucru eu îl vedeam o problemă de CSAT de circulație, care se numește CISR, Consiliul Interministerial pentru Siguranță Rutieră. Acolo ar fi trebuit discutată povestea, pentru că nu este o treabă doar de Minister de Interne. Este o treabă de ansamblu și care trebuie văzut și factorul psihologic și trebuie analizate date, informații și în mod special cum au rezolvat-o alții. Ce se întâmplă prin această ordonanță pentru cei care au înțeles parțial? Până acum era așa. Te oprea polițistul, îți propunea sau în fine îți impunea să faci acel drug test. Din păcate, acele aparate, cel puțin ce se auzea în spațiu public, era că dau eroare, posibil eroare, fals pozitiv, în sensul că tu nu te-ai drogat, dar aparatul spunea că ai o anumită cantitate de, nu anumită, un anumit, o anumită substanță, substanță interzisă. Exact. Și atunci polițistul era obligat să-ți facă dosar penal, să suspende permisul. Tu te duceai la analize la IML și venea rezultatul după multe luni de zile. Da, 3 luni, 6 luni, un an. Da. Da, ceea ce însemna că tu, nevinovat, suportai acest lucru. Cât de fals, cât de mult era falsul pozitiv, e așa. Poliția rutieră, prin domnul Drăgan, Georgian Drăgan, da, spune că 15-20%, dar în același timp se pare că o medie de 38%. Am văzut o hartă și am și comentat-o la una din televiziuni că județul Prahova va avea doar 30% confirmate și 70% neconfirmate. Probabil că media era de 38%. Generic se vorbea de cam jumătate din teste, da, sunt fals pozitive. Și atunci, și recomandarea mea, și recomandarea altor persoane implicate, să zic, în spațiu public, dar nu cu titlu de oficial, ci pur și simplu oameni care comentează, recomandau, și eu am recomandat asta, să refuzi acel test din stradă ca să mergi la IML, pierdeai niște timp, îți lua sânge, mai ales că știai că ești nevinovat, venea rezultatul imediat, sau peste 3 luni, sau peste 1 an, sau peste 10 ani, nu te interesa că știai că va veni negativ, și când venea negativ, se închidea povestea și gata pentru poliție, dar tu îți vedeai de treabă. În loc să se rezolve această situație, cei care au venit cu propunerea de ordonanță, și aici vorbesc de specialiștii din ministere, au venit cu, din punctul meu de vedere, cu o propunere cel puțin ciudată. Și au spus așa, ce faceți voi? Refuzați testul în stradă și noi să așteptăm până când. Au avut și o acoperire, am auzit explicațiile lor și dădeau niște imagini cu unii care erau în fază avansată de drog și spunea cum să-i dau drumul ăsta să plece, că după ce... Cum a fost cazul de la 2 mai, de altfel. Cum a fost? Acolo nici măcar nu l-au testat. Dar da, îl duc la teste, dar până când vine rezultatul, dar până când nu știu ce, cum să fac asta. Dar acele erau excepțiile. Și atunci au spus, uite ce facem. Dacă tu, prin ordonanță, dacă tu refuzi, ți se suspendă permisul până când demonstrăm și vom face noi niște laboratoare și va fi mai repede și nu vei sta luni de zile și vei sta 2-3 zile și vei sta oricum și dacă stai o oră fără permis, fiind complet nevinovat și fiind și sub acea sabia lui Damocles deasupra capului meu, că dacă mă duc să mă testez acolo în stradă, s-ar putea 50% să fie fals, 50% fals pozitiv, în sensul ăsta, că dacă e negativ, dacă m-am drogat și e negativ, nu mă supăr. Dacă nu m-am drogat și ăla îmi spune că m-am drogat, atunci mă supăr. Da? Și atunci s-a venit cu această soluție pripită și neanalizată. Așa cum mă știți, eu am propuneri sau vin cu soluții, doar că nu mă ascultă nimeni. Adică vorbim noi aici, ne ascultă cei care ne ascultă pe noi, autoritățile nu se uită.
Se spune așa, doar din încerc să spicuiesc din declarațiile lor. Noi avem aparatele cu denumirea de aparat pe care le folosesc și nemții și toată lumea și sunt luate din Germania și sunt foarte bune. Ce nu se ține cont sau ce nu s-a ținut cont, că nemții au găsit soluția mai departe. Și au făcut așa. Noi spunem, uite, în Germania le dă voie la alcool 0, nu știu cât la 1000, care înseamnă cam o bere. Da. Și de ce face statul asta? Ca să te încurajeze să bei o bere? Nu. Face asta ca micile posibile erori când te testează, pentru că ai mâncat o salată, pentru că ai mâncat prăjitură cu, sau bomboană cu nu știu ce alcool prin ea, da. Sau acele mici murături să nu fie afectate și au pus, au plecat nu de la 0,0, au plecat de la 0,01. Tot nemții, tot Germania, a dat liber la droguri. Și a sărit chiar și poporul german, a sărit și a spus, domnule, dați liber la droguri? Nu. Au pus acea cotă mică, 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 de la care pleacă aparatul, dar pleacă și legea, ca să plece aparatul, trebuie să plece prima dată legea, ca să nu mai existe acel risc de fals pozitiv că am mâncat eu covrig cu mac, că am mâncat nu știu ce bomboană, că am luat Nurofen, că am luat nu știu ce. Dacă am luat un medicament de ăla clar interzis, care are morfină, care are, nu mai știu ce mai are, atunci da, într-adevăr. Dar din acele mici, mici posibile erori, și am mai spus asta în emisiune, înainte de a fi discuția asta mare, trăim într-o perioadă periculoasă din acest punct de vedere. Toate alimentele noastre sunt chimizate. Și dacă ne uităm acum 4-5 ani, vorbeam de euri. Nu știu cât, nu știu ce, și era o nebunie. În ziua de astăzi mai vorbește cineva de euri? De ce nu mai vorbește de euri? Pentru că industria alimentară s-a orientat, a eliminat denumirea de E prin tot felul de tertipuri legislative, nu știu ce, dar chimicalele nu numai că au rămas, s-au amplificat, sunt din ce în ce mai multe și din ce în ce mai periculoase, mai ales în anumite combinații. Și în fructe, și în legume, și în produse procesate de carne, de brânză, de patiserie, în toate, consumăm chimicale. Ei, acele chimicale, în combinație cu nurofenul sau nu, în combinație cu macul de la covrig sau nu, pot să dea acea eroare. Adică dacă ne uităm puțin la erorile alea de 50% aproximativ, probabil erori adevărate sunt 1-2%. Restul sunt... Aparatul n-a dat eroare. Aparatul a simțit acele mici consumuri de tot felul de chimicale. Ei, Germania a găsit soluția asta. România sau specialiștii din România, în loc să se uite pe ansamblu, să vadă și factorul psihologic, să vadă și efectele, să analizeze ce înseamnă dacă îl opresc eu acum pe Florin, care n-a consumat în viața lui nimic, mi se pare mie așa că după privire s-ar putea să fie, sau poate vreau eu polițistul să te verific, și îl pun în dilema aia, adică în marea dilemă. Ia să te văd, Florine, eu sunt polițistul și tu ești conducătorul auto. Ia să te văd ce alegi. Alegi să te testezi în stradă cu șanse de 50% să pleci de aici cu dosar penal și cu permisul suspendat și să stai 5, 6, 7 luni să ne judecăm, să ne judecăm, să vină analiza, să ce mai e. Sau alegi să refuzi și să-ți iau permisul pe câteva zile sau în fine pe cât e până când vine analiza. Oricum ar fi e rău oricum. Da. Adică te-am oprit permisul să ia. Nu s-a analizat acest aspect. A fost pusă această ordonanță în fața guvernului, în fața premierului. A semnat-o pentru că a venit de la specialiști. Și pe urmă, scoate dacă poți cărbunele din foc. Păi am făcut-o, acum ce mai fac? Pentru că dacă vin cu îmbunătățire la ordonanță, iarăși ce nu știe lumea în general, dacă vine cu modificare la ordonanță, nu-i voie decât obligatoriu sesiune specială, parlament, este vară, ce facem acum? Adică cheamă-i și pe ăia, adică s-a aruncat bolovanul în apă și acum ia să vedem cum îl scoateți. Da. Ia să văd, sunteți în stare să-l scoateți? Acum înțeleg că și sunt și tot felul de petiții, sunt și tot felul de demonstrații și de posibile proteste, pentru că s-a făcut o greșeală. Și iarăși, din punctul meu de vedere, această greșeală este făcută, face parte din linia generală de scăpat din mână, scăpat de sub control siguranța rutieră. În loc să se discute în CSAT, în CISR, care e un fel de CSAT pe probleme de siguranță rutieră, să se discute în CISR, în Consiliul Interministerial pentru Siguranță Rutieră,
Să vină și specialistul de la Ministerul Sănătății, să vină și specialistul de la interne, să vină și specialistul de la transporturi, să vină și specialistul de la educație, să vină și psihologul și să analizeze din toate punctele de vedere. Și când se vine cu o propunere de ordonanță, de lege, să fie bine, bine și gândită, dar și justificată. Am mai auzit afirmația că a stat 6 luni în dezbatere publică. Din păcate, legile și ordinul de ministru și orice lege care stă în dezbatere publică este inutil pusă. Și vă spun și de ce. Pentru că opinia publică în general, ONG-urile sau cei implicați, au înțeles că este inutil. Adică orice fel de propunere pe care o faci nu este băgat în seamă. Sunt anumite ordonanțe sau ordini de ministru care stau conform legii 10 zile. Sunt unele, de exemplu, cum sunt normele pentru legea 20, da. Au 2 ani și jumătate de când stau, sau 2 ani și jumătate au, de când stau în dezbatere publică. De ce? Ca așa vrea Ministerul Transportului. Am pus-o în dezbatere publică. Păi cine mai bagă în seamă? Adică dacă acum apare un ordin de ministru care reglementează normele pentru legea 20, aia cu conducere defensivă, și nu e ce trebuie, și comentăm unii sau alții, o să zică Ministerul Transportului. Păi ce a stat atât în dezbatere publică? Păi cine mai bagă în seamă o dezbatere publică de asta necontrolată? Pentru că dacă s-ar respecta niște cutume, ca să nu spun niște legi, ar trebui să fie niște legi, niște reguli, dar măcar niște cutume. Dom'le, am făcut un ordin de ministru sau am făcut o lege, am pus-o 10 zile sau cât s-a stabilit, 20 sau 30 de zile în dezbatere publică, a 31-a zi sau așa, am făcut ordinul de ministru sau am făcut legea respectivă, pentru că am tras concluzia, am văzut sau am analizat încă o săptămână sau să fie niște cutume. Nu, e la noi, e fiecare cum vrea și fiecare funcționar public de rang înalt din minister poate să amâne, să o lungească, să o țină și bineînțeles că după asta vine și spune, păi dar nu v-am pus-o, păi de ce nu v-ați uitat? Păi nu ne-am uitat că n-am mai crezut. Da? Din nou această dezordine, această junglă pe care o găsim în trafic, se mută și în zona asta legislativă. Și știți că am discutat asta. Noi nu avem o junglă doar în trafic. Avem o junglă în societate în general, dar avem o junglă, culmea, și în zona asta de legislație, de făcut legi, reguli, regulamente, unde ar trebui să fie gândite de specialiști, de către specialiști, și semnată de politicieni. Foarte mulți arată cu degetul către politician. N-a făcut ministru, n-a făcut prim-ministru. Într-adevăr, el trebuie să dea drumul sau, în fine, să spună trebuie să faceți asta. Dar toate detaliile din interior trebuie să fie gândite și să răspundă specialiștii sau să răspundă măcar politic. Pentru că acum e ușor să spui cine a semnat asta? În cazul de față primul ministru sau la un ordin de ministru, cine? Ministru. Păi ministrul nu poate să stea să analizeze fiecare detaliu la fiecare ordin de ministru pe fiecare specialist. Este exact ca și primarul. Da. Nu poate primarul să analizeze fiecare autorizație și fiecare nu știu ce. De asta are un aparat sub el, de asta are consilier, de asta are secretar de stat, de asta are ce mai are fiecare. Ca să vină cu un lucru la care el e de acord cu principiul, dar detaliile trebuie să fie... Ei, nu se întâmplă asta la noi. Și după asta fiecare se retrage, se duce acasă și noi toți rămânem într-o dezordine de asta, de nu mai știm ce să facem. No. Adică eu acum când plec de aici, de la emisiune, pot să opresc să mănânc un covrig cu mac? Că de plăcut îmi placă, se vede. Sau dacă tușiți, puteți să luați un antitușit. Dacă tușesc și iau un Nurofen, mă mai duc sau nu mă mai duc cu mașina până acasă? Că până când ajung acasă sau până ajung la circuit, s-ar putea să fie filtru de poliție. Și atunci ce fac? Da. Adică eu, pe mine m-a pus în ceață. Ce fac acum? Până acum știam ce fac, ce am de făcut. Până acum ceream analize. Refuzam testul în stradă și ceream analize. Haideți să luăm modelul german. De asta știți că am avut o discuție la un moment dat, ce model sau ce ar trebui sau ce ar trebui să facem. Și am spus, orice model am luat ar fi mai bun ca la noi. De ce ar fi mai bun ca la noi? Pentru că dacă luăm modelul german, sau din Franța, sau din Suedia, sau de oriunde, hai să luăm cu totul. Da. Nu luăm numai așa. Luăm drag testul, dar nu luăm și normele sau, în fine, normativele de la ei. Și atunci ajungem la aberații de astea, de la nimic. A bătut vântul cu nu știu ce polen de la o floare și mi-a zis că m-am drogat. Nu e regulă. Da. Și să mai e și permisul obligatoriu. În schimb, a venit poliția cu o precizare că nu toți șoferii vor fi puși să sufle în dracte să facă testul ăsta.
ci doar câteva categorii de șoferi, și anume cei care au avut sancțiuni contravenționale aplicate în mod repetat în ultimii 3 ani pentru conducere sub influența băuturilor alcoolice, cei care au fost condamnați definitiv pentru conducerea unui autovehicul sub influența alcoolului sau unor substanțe psihoactive, sau care s-au sustras de la prelevarea de probe biologice, cei care au în mașină recipiente ce pot conține alcool sau substanțe psihoactive și cei care au un comportament nefiresc. Aici asta cu comportamentul nefiresc e foarte interpretabilă, că e la interpretarea polițistului, practic. Deci asta înseamnă că, să zic, conform primelor trei puncte, eu pot să stau liniștit, da. Eu generic vorbind, nu da. Eu că mă cunoaște. Eu cel care n-am avut abateri. Eu care n-am avut abateri, pot să stau liniștit că nu voi fi niciodată controlat, da. Dar totuși a rămas acolo un punctuleț, poate îi se pare polițistului că am un comportament nefiresc. Da. Și poate să îi se pară, poate să îi se pară că chiar e ceva, sau poate să îi se pară că pare el ceva cu mine. Zice, uite mă ce mașină frumoasă are ăsta, ia să-l țin eu câteva zile fără permis. Are libertatea asta. Până acum nu avea decât în baza unor probe, unor întâmplări, și atunci putea să mă lase fără permis că n-am acordat prioritate sau că am călcat linia continuă. Corect, dar avea, sau erau niște fapte care se întâmplau. Dar acum el zice, ia să te testez eu de rău. Zice, că nu-mi place de ochelarii tăi. Uite așa, că nu-mi place. Așa se gândește, nu spune pe da. Și din momentul ăla, eu sigur rămân fără, nu sigur, sunt 50% șanse să rămân fără permis dacă accept. Sunt 50% șanse să am dosar penal sau 100% șanse să nu mai am permis câteva zile? Nu, să am dosar penal chiar, sau îmi aleg varianta mai ușoară și stau câteva zile, nu n-am înțeles cum e cu câteva zile, pentru că trebuie să aștept. Toată lumea zice câteva zile și apare Consiliul Medicilor Legiști din România care zice că testarea durează câteva luni momentan. Aia e marea problemă, dar și oricum și o oră dacă e, nu pot să, de ce să stau eu fără permis chiar și o oră? De ce să stau fără permis fiind complet nevinovat? De asta spun că legea, care e ordonanță, dar în fine, perfect de lege, are acest mare minus, da? Și de asta apar proteste, și de asta apar petiții, și de asta apar, și vina este a specialiștilor care au gândit-o, mai mult sau mai puțin, că dacă au făcut intenționat e foarte rău, dacă n-au făcut intenționat e tot rău, adică oricum ar fi, bine nu e. Da. În schimb, în legea asta sunt incluși acum și bicicliștii și trotinetiștii, adică și ei pot fi amendați dacă refuză testarea lor, nu ai ce permis să le iei că nu au, dar poți să le dai amendă dacă refuză testarea. Bicicliști în stare de ebrietate am tot văzut. Trotinetiști poate mai puțin, dar sunt convins că se întâmplă. Cum e? E de bine? Asta e de bine și ordonanța de principiu sau direcția este bună. Doar detaliile fac diferența de a fi contestabilă. Da. Pentru că ideea că să îi constrângem cumva pe cei care se droghează, pe cei care umblă băuți la volan, pe cei care fac anumite abateri, acum vorbim chiar de alcool și de droguri, ideea este bună și trebuie să o facem. Deci este plecată ideea pe o necesitate socială, adică eu nu contest ideea de a-i verifica, inclusiv bicicliștii și trotinetiștii, pentru că bicicliștii și trotinetiștii, pe lângă că pot fi băuți sau drogați, mai pot fi și fără să știe niciun fel de regulă de circulație, că așa le permite legea. Da. Adică dacă unul nu știe că stopul ăla octogonal e ca să oprești și că, nu știu, culoarea roșie e ca să oprești și că trecerea de pietoni înseamnă prioritate, dacă nu știe lucrurile cele mai banale, are dreptul să meargă cu bicicleta sau cu trotineta. Și culmea, are dreptul să meargă cu trotineta pe carosabil. Da. Adică dacă are 14 ani și nu știe nicio regulă de circulație, are dreptul. Ca așa e făcută legea la noi. Acum când vii cu o regulă în care spui te pot controla la alcool, droguri, mi se pare foarte în regulă. Dar din nou vin cu propunerea, cu soluția, cu ideea de ce să nu faci acea asigurare care înseamnă că are și cine să despăgubească pe cel păgubit și poți să-l constrângi financiar, pentru că până la urmă tot la asta ajungem, la bani. Adică dacă ăla știe că va plăti mult mai mult dacă face o abatere și la care abatere poate să însemne și asta, te-am oprit, te-am controlat, ai băut, așa, îți dau amendă conform, așa, dacă te sustragi, îți dau amenda aia mare, care e de 10 sau cât 1000 de lei aproximativ, sau nu știu, cât 900 și nu, da? Îți dau amenda mare dacă te sustragi, dar trebuie să știi, sau ar trebui să știi, că asigurarea aia pe care o faci pe CNP ca să mergi cu trotineta, care acum ai 20 de lei, va deveni 400 de lei.
De ce? Că așa spune legea, adică ai făcut, ai umblat băut, drogat, ai făcut accident, ai făcut abatere, când te duci la asigurare nu mai plătești 20 de lei la anul. Și dacă n-ai asigurare, n-ai voie să circuli, că dacă circuli îți dau o amendă de nu știu cât, mult mai mare. Adică sistemul ar trebui gândit peste tot, acel master plan de care vorbesc, din păcate se vine cu mici inițiative, cu mici cârpeli, care am mai spus-o și o spun de fiecare dată, câteodată fac bine, de fiecare dată intenția e de bine, dar nu de fiecare dată efectul este pozitiv. De fiecare dată se pleacă de la o propunere de lege, în cazul de față de ordonanță de urgență sau ordonanță de guvern, nu știu dacă cred că e de urgență, că parlamentul urgență, deci ideea este foarte bună, da? Este un pic premeditată, da? Și spun de ce, pentru că a fost lungită până când a intrat parlamentul în concediu ca să se poată da ordonanță de urgență. Da. Da? Ca să fie motivul, nu-i parlamentul face, doar că cumva n-a fost ca să evite dezbaterea parlamentară. Da, ca să o evite pe moment să aibă efect, dezbaterea oricum va fi, pentru că orice ordonanță ajunge în parlament, când poate fi modificată și peste 6 luni, peste un an, peste nu știu cât, se poate veni cu tot felul de upgrade-uri, să zic, pozitive sau. Dar pe moment, aici este avantajul și în cazul de față dezavantajul, că o ordonanță de urgență, odată ce a fost publicată în monitor, are efect de lege. De când? De atunci, din secunda când a fost publicată. Nu peste 3 luni, nu peste un an, nu când o promulgă președintele, nu, pur și simplu de mâine e gata. Da? Doar că aceste ordonanțe se dau în caz de urgență și ar trebui să fie gândite foarte bine. N-a fost gândită. Asta dacă nu o s-o conteste cineva la Curtea Constituțională. Nu știu dacă poate fi contestată ordonanța, nu. Ai pus-o acolo, nu. Poți să contești legea. Uh-huh. Ordonanța nu poate fi contestată. Ordonanța de urgență, de asta e ordonanța de urgență. Este o urgență, guvernul a hotărât și are efect de lege. Uh-huh. De când e publicată în monitor. A fost publicată, are efect. Și ultima întrebare aici, ea poate fi aplicată, având în vedere că testarea la IML nu se poate face în 2-3 zile, așa cum presupune ordonanța asta? Dar ordonanța nu presupune asta. Ordonanța nu presupune asta. Ordonanța presupune, nu presupune, obligă să se facă și alte centre, dar acele centre, atenție, în 3 luni de zile, știu câte, 90 de zile. Și dacă nu se fac, ce? Pentru că, după cum știm, dacă statul nu respectă o lege, nimeni nu are ce să-i facă. Adică nu spune acolo, dacă 90 de zile nu sunt făcute acele centre, ministrul sănătății și cu directorii și cu ăia sunt 20 de ani la închisoare. Nu, trebuie să se facă în 3 luni, în fine, 90 de zile. Și dacă nu se fac, ce? Dar în astea 90 de zile, dacă pe mine mă oprește și eu spun vreau testare, intru în ciclul ăla de luni de zile, aștept luni de zile până când îmi vine, da? Adică îmi a permis un nevinovat și eu stau nu știu câte luni în perioada asta de 90 de zile. Și dacă peste 90 de zile nu sunt acele centre, ce se întâmplă? Nu se întâmplă nimic, după cum știm și am mai discutat. Dacă cetățeanul român încalcă o lege, statul are cum să-l constrângă. Trimite poliția, trimite jandarmii, trimite ANAF-ul, trimite DICOT-ul, depinde ce abatere faci, te ia, te arestează, te obligă, te sancționează, te amendează. Dar dacă statul nu face ceva, eu, cetățeanul, nu pot să fac nimic. Nu am ce să-i fac. Ăla că e funcționar public, ăla că e politician, ăla și eu. Cel mult ai o pârghie la CEDO, dar durează ani. Da, și nici acolo. Și când vine, nu respectă nici CEDO și nici aia și tot. Adică e aproape imposibil, e practic imposibil ca eu, cetățeanul, să oblig statul să respecte legea. Da. Nu altceva, nu să facă altceva. Deci ce scrie în lege? Scrie că, păi tu n-ai făcut. Și dacă n-am făcut, ce? Nu spune așa. Îți găsește motive, o aburăște, că se vezi, că se lucrează, licitație, că face. Că nu spune nimeni, nu vrem să facem. Da. Nu declară nimeni și nu îți dă nici într-un caz scris. Îți dă scris că se lucrează, colegii noștri, se face, se analizează, se fac comisii, se fac subcomisii. Adică există justificări, dar legea spune că în 10 zile trebuie să. Și nu se întâmplă. Așa și aici. Peste 90 de zile, eu pun întrebarea, dacă nu vor fi acele centre care în 2-3 zile îți dau, și dacă vor fi acele centre, asta înseamnă că cele 2-3 zile eu trebuie să stau fără, ca să nu spun că dacă mi-le ia vinerea, cele 2-3 zile, 2-3 zile lucrătoare, care de fapt nu știu ce, și dacă eu atunci am treabă de făcut, ce fac? Stau și mă uit în sus. De asta spun că sunt lucruri atât de anormale, pentru că totul pleacă de la faptul că acele teste, drag testul, dă eroare mare. Dar de ce nu se plâng și nemții? Dar de ce nu se plâng și alții? Pentru că acolo nu dau eroare. De ce? Că au găsit soluția. Da.
La noi este atât de rigidă treaba și vrem să fim mai catolici decât papa, adică nu facem nimic și când facem, facem noi maxim. Și de fapt nu merge, adică trebuie găsită soluția echilibrată. Da. Apropo de eroarea asta care la nemți a fost corectată prin lege, că s-a dat acea marjă... Acea marjă rezonabilă care nu înseamnă drogată, înseamnă doar nu știu înseamnă ce. Înseamnă poate o posibilă eroare, poate da, o substanță, dar încă într-o cantitate infimă, încât să nu-ți afecteze capacitățile. Da. Cumva vedem asta la radare la noi. Da. Pentru că la radare, dacă tu mergi cu 59 de km la oră, de fapt, e o toleranță aici. E o pentru că radarul are logică. O marjă de eroare. Exact, foarte logic. Da? Exact. Poate adică... la tine un pic ai scăpat 2-3 km, poate radarul un pic exact. Și atunci, bine că românul profită de asta românul și merge cu 59 la... Asta, zonă de 50. Asta e altceva. Dar este logic să fie o mică toleranță. Da. Cu toate că sunt state, după cum vă spuneam, în Australia, la 51 de kilometri pe oră, adică un kilometru depășit, te duce direct la instanță. Da. Și judecătorul, care nu e judecător de la ca la noi de 3 ani, e atunci pe loc, se uită în istoricul tău. Și s-ar putea, dacă ai depășit cu 40 de kilometri pe oră față de viteza de acolo, să-ți dea o amendă mică, da. Pentru că a fost o întâmplare, că e prima dată, că tu ești foarte curată, nu în istoric, și că a fost o greșeală și n-ai observat și tu justifici într-un fel și spune bine, amenda minimă, s-ar putea pentru un kilometru pe oră să-ți dea 3 ani de închisoare. Și tu spui, cum adică? Păi tu ești ăla care ai făcut, ai avut și accident, ai făcut și ai făcut și abia ți-ai luat permisul după nu știu câte probleme și acum iar ai depășit. 3 ani de închisoare. Adică judecătorul are o libertate atât de mare și nu este constrâns de niște limite de asta, încât decizia lui să fie logică. Și atunci tu când te știi cu multe pete și ai reușit să reobții permisul în Australia, mergi de fiecare dată cu 3 km, 5 km mai încet decât ca să nu cumva să treci. Adică da. Sistemul este gândit în așa fel încât să te țină în limitele siguranței. Că de fapt despre asta e vorba. Da. La noi sistemul este atât de scăpat de sub control încât siguranța nu mai contează, statisticile nu mai contează și e așa, fiecare vine cu câte o regulă, regulament, exact. Mă refer la stat, iar fiecare șofer încearcă să găsească, da. Să eschiveze cumva. Scopul este să nu-i amendă. Mergi cu 59 în comună pe ideea că și dacă e poliția acolo, n-are ce să-ți facă. Da, nu, ce că, nu, știu nu că la 59 frânezi mai greu decât la acum 50. Acum ca și sfat de conducere defensivă și noi spunem asta la cursuri. Atenție! Până la 59 în localitate, nu-ți dă amendă. Dar dacă expertiza arată în caz de accident că tu aveai 51, 52, 55 de kilometri pe oră, ești vinovat. Adică tu mergi cu 55 de kilometri pe oră, trece un copil printre nu știu ce mașini sau sare din curte unde n-avea ce să caute, n-avea ce și l-ai lovit, l-ai omorât sau nu l-ai omorât, tu știi că n-ai băut, nu ești drogat, mașina e bună, tu spui că mergeai regulamentar, că da. Zici, n-aveam decât, eram sub 59 ăla, aveam 55. Da. Nu e adevărat. Dacă expertiza arată că aveai un kilometru peste viteza legală, dacă n-aveai nimic, nimic depășit, atunci ești nevinovat complet. Nu-ți place, e rău, dar ești nevinovat. Pentru că l-a trecut pe unde n-avea voie, pentru că te-a surprins, pentru că ai frânat, dar dacă ai un kilometru depășit, în momentul, conform expertizei, da? Sau mai ales că acum îți verifică cutia neagră a mașinii. Da. Da? Pe mașinile care vor avea cutia neagră. Au și acum. O parte au. La multe se poate și când se face cere expertiză la foarte multe mașini. Deci începând de pe 6 iulie, e obligatoriu la toate mașinile noi să aibă acea cutie. Da. Da? Dar modelele care circulă acum, foarte multe au posibilitatea să scoată această informație. Și dacă se cere o expertiză adevărată și un expert adevărat care ține cu victima, da. Vine și cere expertiza, că vine cu frânatul nu prea se mai cunoaște că e ABS-ul care nu mai e ca pe timpuri câți metri de frână ai avut, da. Acum e cu ABS-ul nu prea, în schimb se poate scoate din cutia neagră, din cutia mașinii, se poate scoate viteza. Și dacă în momentul impactului aveai peste 50 de km sau peste 30 sau cât era restricția acolo, ești vinovat. Da. Ești parte din... Da. Nu mai vorbim că dacă înainte se bloca acul la vitezometru la frână, da. Acum, cum sunt multe mașini care au display, nu mai au analog,
Da. În momentul în care s-a oprit motorul, s-a oprit display-ul. Da, mai sunt și acum mai sunt care rămân sau se duc singure la viteza maximă sau la diferite viteze și foarte mulți au țeapă, să spun, văd un accident de la groaznic, da, și văd acul unde e de la chiar analog, da, sau chiar la se mai trecut pe roșu deja. Da, și trecut și foarte mulți spun avea 170, avea nu. Da. Deci doar informațiile din calculator pot să spună viteza adevărată în momentul impactului sau în fine când a început frânarea sau. Și încă o dată, atenție la treaba asta. Expertiza poate să demonstreze că tu aveai o viteză neregulamentară, și, adică cu 2-3-5 km mai mult, nu vorbesc de viteze foarte, da, mari. Și în momentul ăla ești vinovat, sau în fine, ești parte din vină, ăla că n-a acordat prioritate, că a trecut pe unde nu trebuie, tu că aveai viteză mai mare, da, deci nu mai merge păcălea la aia să spui, asta e, a intrat treaba lui. Da. Bun, și un alt subiect al zilei, cumva ne-a prins între emisiuni, să zic așa, am vorbit odată, emisiunea trecută, că nu se aplică încă. A intrat legea în vigoare, da, cu camerele de bord, acum șoferii pot fi sancționați pe baza imaginilor de amator, pe baza imaginilor de pe, da, stâlp. Astăzi să vorbim despre faptul că se aplică legea de acum, dar sunt câteva situații în care se aplică legea, adică nu stau în intersecție, filmez și orice mi se pare mie e de amendă. Practic vor fi sancționați șoferii care vor fi filmați că au depășit viteza maximă legală. Eu aici, cameră de amator, cum demonstrez că a depășit viteza maximă sunt legală? Sunt camere care au viteza. Păi da, dacă eu mă țin după el. Păi nu, dacă eu merg cu viteza legală și văd că el mă depășește, că altfel, da, n-am cum să altfel fac. Dacă eu am 70 în zona de 50 și el trece cu 100 pe lângă mine... Atunci înseamnă autodenunță. Exact. Adică, da, îl sancționează pe ăla, dar și pe tine. Ok. A doua este că au depășit coloana de vehicule la semafor sau la trecerea cu cale ferată, da, și asta, slavă Domnului, o vedem, da, de multe ori. N-au respectat regulile privind circulația pe benzi, la fel și pe asta, da, o vedem de multe ori. N-au respectat semaforul. Regulile privind trecerea la nivel cu cale ferată sau au avut un comportament agresiv în trafic, unde aici interpretarea poate fi diversă. Da. Diversă. Bun, ce trebuie să înțelegem? Până acum și ceea ce comentam noi aici era că aceste imagini nu erau deloc utilizate. Da. Propunerea, sugestia noastră era să fie utilizate și pentru a fi sancționat de către poliție cel care era filmat, dar mai ales și către asigurator, asiguratorii să facă asta. Ce face ordonanța 84? Rectifică sau în fine schimbă exact ceea ce comentam noi aici, probabil nu numai noi, probabil că și alții, adică se pot utiliza imaginile însoțite de o declarație, da, a celui care a depus, tocmai pentru că dacă se constată că sunt trucate, să nu zici, dar nu eu, dar n-am crezut, dar eu am crezut că... Dar deci am primit-o când, de la cineva, am primit-o de la cineva. Adică când tu te duci și declari și spui că sunt autentice, în sensul că tu ai filmat sau ești sigur că sunt autentici, ți-ai asumat răspunderea. Ce nu spune ordonanța, nu spune care e pedeapsa pentru cel care faci. Că s-ar putea să spun eu să vin cu niște imagini trucate, da, să dau declarație. Bun, și dacă mă prinzi, că ce-mi faci? Păi nu știu, adică ar fi trebuit să spună 5 ani de închisoare, habar n-am, nu știu, da, amendă de 5.000 de lei, penală, sau ceva, ca să fie, da, ceva, ca să nu-mi convină să mă duc cu trucaje. Pentru că acum, dacă am tupeu, mă duc cu imagini trucate și cu declarația și dacă mă prins ce? Că nu spune ce o să-mi faci. Da. Nu știu, nu cred că spune, sau n-am văzut, da, pe spune, sau poate, da, se face prin ordine ministru, dar nu cred că trebuia să fie, da, să spună legea. Da, presupune doar niște limitări la câte astfel de reclamații poți face pe lună sau dintr-un anumit, da, loc. Bun. Acum, care e avantajul acestei legi, acestei reguli? Marele avantaj nu este ăla că cineva va fi sancționat. Asta e în regulă, va fi sancționat. Marele avantaj va fi că cei care și asumau astfel de riscuri vor avea o reținere. Sau în orice caz la faptele grave, la șicanările alea, la trecutul, la calea ferată, vor avea o rezervă. Și rezerva constă tocmai în povestea asta. Dacă mă filmează unul și e unul care nu prea e ocupat și are timp să se ducă la poliție cu filmările, că sunt și oameni ocupați care vor spune, lasă-mă domnule, am văzut, dar nu am timp, că am treabă. Da, și oricum, da, la cum filmează camerele de bord în buclă, până opresc eu, dacă am văzut ceva, poate se șterge filmarea. Da, păi nu, că dacă ai interesul și dacă ești cu ochii pe de-astea, o oprești atunci, da, o iei, dacă ești pornit pe asta. Deci va exista și această sperietoare. Doar că această sperietoare, eu aș propune, eu aș extinde-o mult mai mult către asiguratori.
De ce? Pentru că asiguratorii fiind privați și din ce știm, asiguratorii sunt în stare să aibă detectivi foarte buni, mai ales atunci când vorbim de sume mari. Și detectivii aia foarte buni ce află? Află atunci când se declară fals o anumită pagubă, fie persoane dispărute, fie mașini, case furate, arse sau așa, și detectivii știu să facă asta. Eu aș extinde zona asta de aparat de securitate, de detective al asiguratorului, să primească și să proceseze informațiile despre cei care fac abateri din trafic, ca să poată să facă o diferențiere foarte, o diferență foarte mare între cei buni și cei răi. Cei răi să plătească foarte mult și cei buni să plătească mai puțin. Dacă ei au de primit o sumă aici la mijloc, de ce să iau de la toți și de la buni și de la răi? Că răi vor spune, îmi convine, că dă și fraierul ăla bun și dau și eu și eu fac abateri. Iar ăla bun, exact ăla bun, ăla care nu face accidente, plătește mult și ăla este cel care suportă. Da. Da? Și atunci aici ar trebui, sau aici cred eu că s-ar putea lucra și sunt multe țări care fac asta. America, Canada, știu sigur că fac asta. Acum nu știu și alte țări și nu știu dacă exact cu camere video, dar până la urmă nu trebuie neapărat să copiem pe cineva. Putem să inventăm anumite lucruri, putem să le impunem. Că avem motive. Suntem cu cel mai mult sânge pe șosea. Da. Suntem cu cei mai mulți bani cheltuiți de la guvern, de la stat, de la bugetul statului, pe, nu numai pe despăgubiri, pe tot ce înseamnă, da, pe despăgubiri, pe tot ce înseamnă, morți, răniți, cu exact. Tot ce înseamnă. Sunt 3,3 miliarde de euro cheltuiți anual ca urmare a victimelor accidentelor. Deci avem motive. 1 milion de euro per victimă decedată. Adică da, plus 162.000 pe accidentatul grav, media vorbim, și plus 11.000 pe accidentatul ușor. Da. Asta e media, că unii costă mai mult, unii mai puțin, în funcție de vârstă, în funcție de afecțiuni, în funcție de multe. Da. E bun, deci un pas, cred eu că ordonanța este în direcția bună. Dar încă o dată, ordonanța care reglementează niște lucruri și cu camerele, și cu alcoolul, și cu drogul, și cu bicicliștii, și cu... Dacă este singură și chiar și asta neclară, în sensul ăla de ce am discutat, că poate să te sancționeze și nevinovat, sau în fine ești așa supus pericolului de a fi sancționat nevinovat, dacă rămâne singură nu-i bine. Trebuie să facă parte dintr-un ansamblu, dintr-un pachet, dintr-o logică, dintr-un capăt în altul, și deocamdată nu-l văd pe cel care coordonează treaba asta și care poate să iasă, să zic, purtător de cuvânt, dacă pot să spun, în fața opiniei publice și să susțină pachetul de măsuri. Da? Adică când vin sindicatele, când vin șoferii, când vin pietonii, când vin bicicliștii, când vin aia, dar de ce faceți asta cu mine? Pentru că așa, pentru că așa, pentru că așa, pentru că asta e direcția. Și noi aici vrem să mergem. Adică vreți, nu vreți, noi mergem în direcția asta, dar vă explicăm. Da. Și atunci cei logici din categoriile alea care vor contesta, vor înțelege. Cu siguranță vor fi și unii care vor striga, că sunt unii care strigă la orice, oricând. Dar nu vorbim de cei care strigă fără acoperire, vorbim de cei care au și dreptate. Da? Și când îți vine un grup social care are și dreptate prin reprezentanți, atunci e o problemă. Dacă tu ai argumente și seria de măsuri este logică, de ce am făcut, de ce am închis Valea Oltului, da. Păi dacă explici din timp, dacă faci din timp, că s-a venit cu 10 zile înainte și a fost o întreagă discuție și a ieșit ministrul transportului și a spus trebuie să facem, trebuie să dregem. Dar ce nu s-a văzut de la minister, nu s-a văzut problema transportatorilor, da, sau a persoanelor din zonă. Că a spus, dom'le, dacă mă anunțai cu 2 luni înainte, mă organizam cumva. Nu știu, dau un simplu exemplu. Transportatorii de mașini de la Pitești, de la uzină, înspre vest, înspre occident. Da. Au o programare, au o logică, au un număr de kilometri, de ore, de parcurs. Ei nu pot să meargă pe Transfăgărășan. Păi ei nu pot să meargă pe Transfăgărășan. Dacă se duc pe Brașov, dacă se duc pe dincolo, dacă e, ca să nu spun că centura de la Caransebe se repară. Da. Deci dacă te duci pe partea aia, pe Craiova și pe malul Dunării, intri în altă problemă. Deci, adică, Transfăgărășanul va intra și el în reparativă. Da, dar pe Transfăgărășan nu se duc transportatorii, se duc turiștii. Care, neavând Valea Oltului și vor să ajungă... Da. Și atunci toată povestea asta trebuie gândită cu viziune pe termen mai lung. Pentru că da, pentru mine, dacă plec mâine până la Cluj, că mă cheamă nu știu ce prieten de la Cluj, da,
E bine că știu cu 10 zile înainte că nu mă duc pe Valea Olteniului, mă duc pe Brașov și ajung la Cluj și gata. Dar pentru transportatorul sau pentru lucrătorii, muncitorii care locuiesc pe Valea Olteniului și lucrează la Sibiu, da, cum fac aia ca să ajungă? Că le spui că le pui trenul, că le pui, da, dar ar trebui dinainte ca și firmele să știe că avem atâția lucrători care vin la fabrica de confecții, la fabrica de ce fac ei pe acolo și care fac. De asta spun că se iau măsuri, dar cred eu sau simt eu, eu cel puțin asta simt, că cei care decid n-au o viziune adevărată de ansamblu asupra tot, la tot spectru economic și comportamental și din punct de vedere strict economic și social și tot. De asta trăim într-un haos și nu avem niște direcții foarte clare, să știi ce urmează. Bun, și ultimul subiect al zilei, văzusem că a fost modificată și legea 195/2002 zilele trecute. Practic, polițiștii nu mai au voie să dea avertisment șoferilor pentru câteva abateri, pentru nerespectarea semnificației indicatoarelor și marcajelor de obligare, pentru conducerea unui autovehicul de către o persoană cu domiciliu în România care n-a preschimbat permisul de conducere obținut în alt stat, pentru conducerea unui vehicul cu tracțiune animală neînregistrat, mă rog, căruțe. Da, da. Așa, și pentru neefectuarea radierii vehiculelor din evidență și pentru fapte săvârșite de persoane juridice. Aici sunt articolele 102 și 105. Faptul că nu mai au voie să le dea doar avertisment șoferilor, ci direct amendă, sancțiune contravențională, e de bine? Adică, practic, îl responsabilizezi mai mult pe șoferul ăla sau îl faci să se ascundă mai mult? Este ca de fiecare dată discutabil, pentru că sunt exact cele două lucruri pe care le-ați afirmat. Pe de o parte îl poți face să fie mai responsabil, că până acum spuneai, da, mă, dacă nu e foarte grav, poate și polițistul înțelege și înțelegeau de multe ori și spunea, bine, îți dau doar un avertisment, da? Dar în același timp îl și faci să zici, bă, s-a sprit legea, ia să găsesc eu variante cum să mă ascund, cum să fac. Da. Să iau pe drumuri pe care nu prea stă poliția. Eu aș spune sau... în principiu că e de bine. Mai mult de bine decât de rău. De ce? Pentru că acea libertate de a da avertisment în loc de amendă pe anumite categorii de întâmplări oarecum grave sau periculoase. De exemplu că ai intrat pe interzis pe stradă. Da, acolo era, să zic, interpretabil din partea șoferului, lasă-mă că dacă eu înțelege și el și o să-mi dea un avertisment, nu-i mare lucru. Dar în același timp, eu sunt adeptul formulei sau în fine a discuției că atunci când sancționezi sau când iei o decizie, trebuie să o iei în litera și mai ales în spiritul legii. Da? Pentru că ducând așa la extrem un pic, eu locuiesc pe o străduță mică, da? Da. Nu am intersecție chiar lângă mine. Dacă trec strada la vecinul, pe străduța aia mică a mea, dacă trec strada la vecinul, conform legii de circulație, dacă trece mașina de poliție, trebuie să mă oprească și să mă amendeze. Pentru că n-am trecut nici pe trecere de pietoni și nici pe la colțul străzii, care e, nu știu, 100 de metri mai încolo. Dar e și ciudat ca eu în cartier, în Corbeanca, pe o străduță, să ies din curte de la mine, să mă duc 50-70 de metri pe lângă gard, să trec pe la colțul străzii și să vin pe lângă gardul vecinului cei 50-70 de metri, ca să fiu regulamentar. Adică oricât de legist de papa și eu mai catolic decât papa să fiu, tot nu-ți vine să faci pe o străduță. Și atunci acolo trebuie interpretat spiritul legii. Adică una e când trece unul un bulevard sau o stradă periculoasă și trece pe oriunde și atunci chiar trebuie sancționat. Treci pe aici pe Chiselef, șase benzi, că nu știu ce, e una. Și alta e când treci pe o străduță în orice localitate, în Corbeanca sau oriunde, pe care nu circulă, da, dar conform legii, stricta legii, în litera legii, trebuie să trec sau pe trecere pe ton sau pe la colțul străzii. Da? Da. Da, ei, dând exemplu ăsta, ajungem la discuția de aici. Ce să facă polițistul când te prinde sau când ești într-o abatere de aia în care, într-adevăr, conform legii ai greșit, dar nu-i chiar atât de grav? Dacă nu te sancționează, o să spui ce polițist fraier l-am păcălit, că ia uite eu ce am făcut. Dacă îți dă amendă, iar e exagerat și atunci cred că în multe locuri, în multe situații, acel avertisment avea un sens foarte, foarte bun, foarte larg. Da. În sensul, vezi, te-am văzut, te-am atenționat, dar nici nu pot să-ți dau acum să-ți iau banii din buzunar pentru că ai făcut acolo, la limită, ești acolo.
Da, de fiecare dată este o discuție. Din nou, depinde de la caz la caz. Deci eu aș lăsa libertatea de avertisment, dar cu amendamentul că la faptele grave sau periculoase să nu mai poată fi... Da. În încheiere aș vrea să fac așa un anunț pentru cei care ne urmăresc, că legat de emisiunea de săptămâna trecută cu camerele de bord. Noi înregistrăm undeva la începutul săptămânii până se difuzează emisiunea sâmbătă. De obicei se mai întâmplă lucruri, da, se mai schimbă legi. Și de asta săptămâna trecută noi am vorbit practic de faptul că nu sunt folosite camerele de bord, iar până s-a difuzat emisiunea era deja legea făcută. Da, eu am și răspuns la un, să zic, un ascultător de-al nostru sau în fine cel care s-a uitat. Am și răspuns, de obicei nu mă bag în răspunsuri, nu fac, prefer doar să mă uit sau... Și am spus, da, noi am înregistrat acum aproape 2 săptămâni, și am spus 2 săptămâni, dar era mai puțin de 2 săptămâni. N-aveam de unde să știu că apare ordonanța, să zic, spre rușinea mea din punctul meu de vedere, pentru că a fost pusă în dezbatere publică. Da. Dar, cum spuneam, nu prea mai țin cont de dezbaterile publice, pentru că știu că nu se ține cont. Pentru că atunci când am avut opinii și am trimis la anumite legi, am trimis punctul de vedere, nu s-a ținut cont nici măcar o fracțiune de secundă de el. Adică n-a contat, efectiv n-a contat. Da. Zic eu, sau în fine, părerea mea a fost că am făcut din partea asociației ATRIS, care este asociația de non-profit cu care facem, în fine, împreună cu domnul Tătuc și cu Silviu Moraru, facem, să zic, lucruri în sensul ăsta, în zona de conducere în siguranță. Pentru că, apropo de asta, unii spun, dar de ce tot ești tu, cine ești tu și tot te bagi în seamă pe la... În afară de experiența mea și de, să zic, cariera de automobilist și de pilot, am practic o societate comercială care funcționează în zona asta de siguranță rutieră și sunt și fondator împreună cu, spuneam, cu Costin Tătuc și cu Silviu Moraru la o asociație care non-profit, care se ocupă tot cu astfel de lucruri, facem prin școli, facem tot felul de lucruri pentru a transmite această, să zic, aceste idei de siguranță rutieră la modul general. Și spre rușinea mea, într-adevăr, nu m-am uitat că e în dezbatere publică și n-am știut că va apărea, a fost așa o surpriză, da, pentru toată lumea, inclusiv pentru noi, să zic, oarecum implicați în zona asta cu această ordonanță. Acum ce să zic, sper să fim surprinși și cu normele de aplicare la legea 20. Nu, nu se întâmplă, cât e Adriana Calapis acolo, nu se întâmplă, nu. Bine, vă mulțumesc, ne vedem săptămâna viitoare. Cu plăcere, la revedere. Aici, Radio DGNews.ro. Un radio care se citește. Radio DGNews.ro.